Mai întâi să începem cu partea din spate. Prea mari diferențe față de acum un an de zile, când am făcut review-ul la 25.000, nu există. Nu știu câți dintre voi cunosc faptul că aici în partea dreaptă am fost acroșat de o mașină la un moment dat și această bucățică de bandou a fost gâriată un pic și partea aceasta la fel a fost gâriată. Și dacă tot suntem aici, să vă arăt și cauciucurile de pe spate. Momentan sunt tot cu aceste AT-uri, Cooper Discoverer 4S. Eu zic că se prezintă foarte bine aceste cauciucuri. Cele de pe față sunt un pic mai roase decât acestea de pe spate. Și după cum se poate observa, să dau mai bine la focalizare, capătul arcului de pe spate are o protecție, ca o protecție de cauciuc. Și văd că această protecție a sărit. Să vă arăt și tamburii de pe spate. Cred că așa arătau și la 25.000 de kilometri. Nu este prea mare diferența. Sunt ruginiți, dar asta nu împiedică cu nimic funcționarea lor. Atât că este un impediment estetic, să spun așa. Semne de uzură ar fi și la pistoanele care ridică portbagajul. O să încerc să focalizez. Se mișcă un pic. Acesta este ăsta din dreapta și văd că nu se mișcă atât de tare ca cel din stânga. În momentul când ar trebui să ajungă până sus, un pic se opresc. Altă problemă pe care am observat-o și care este din vina mea, este că am folosit niște cutii pentru a ține diferite chestii și aceste cutii au zgâriat plasticul acesta. Haideți să vedem dacă și în partea stângă este aceeași problemă cu arcul. Se pare că este la fel. Pe dedesubt mașina arată ok, nu este nicio problemă. Aștept să vină iarna să-mi cumpăr un set de cauciucuri dedicate de iarnă, cel mai probabil pe 17. Alte semne de uzură care sunt vizibile sunt reprezentate de acest cheder care nu știu de unde a prins o culoare așa roșiatică. Plus această zonă unde se roade vopseaua din cauza chederului de pe ușă. Pentru mine nu este o problemă atât de mare. Cred că și la 25.000 vopseaua era roasă cam la fel. Să vă arăt cum se prezintă și mocheta. Arată destul de bine, însă trebuie să precizez că majoritatea timpului eu circul singur în mașină fără persoane pe locurile din spate. Alte semne vizibile sunt și aici la portieră. Cred că am atins-o de câteva ori în gard sau în alte locuri și un pic a sărit vopseaua. Și tot la capitolul uzură prematură avem și această zonă în care bucata aceasta de cauciuc, de cheder, roade vopseaua de pe portieră. Hai să vă arăt și portiera din dreapta. La toate cele 4 portiere există această problemă cu chederele. Eu nu am observat-o decât după ce am văzut un videoclip în care era prezentată această problemă. E posibil să fie apărut la mine chiar în primii 5.000-10.000 de kilometri. Haideți să vă arăt mai bine. Deci aici este partea care atinge, care este apăsată prea tare de portieră. Deci la portiera din dreapta este chiar mai tare, este mai vizibilă problema. Să vedem și la portiera din stânga, spate.
În rest, la exterior nu am alte probleme. Nu știu dacă se poate observa, dar în anumite locuri, așa pe aici, în zona aceasta am niște zgârieturi. Sunt foarte greu de observat. E posibil să iasă la un polish. Să trecem la partea din față. Bara, după cum bine știți, majoritatea dintre voi are aceste două capace. Și acest capac nu l-am pierdut, dar a căzut de câteva ori când am atins cu bara în pământ și acum nu se mai ține atât de bine. Așa că am decis să-l dau jos, pentru că sunt mari șanse să-l pierd și n-are rost. Nu știu dacă la 25.000 de kilometri aveam acest scut, însă îmi pare foarte bine că l-am achiziționat. Îl recomand tuturor celor care se gândesc să facă ceva off-road cu Duster-ul, pentru că o să observați prima dată în momentul în care veți atinge bara aceasta de plastic, mai ales când o să dați cu spatele sau ceva. Aici are ca un fel de, nu știu cum să explic. Bara aceasta este formată din două bucăți și bucata aceasta o să se rupă. La mine s-a întâmplat în partea dreaptă și mai mereu, până să pun scutul, tot atingeam partea aia când dădeam cu spatele. Așa că mai bine să vă cumpărați un scut care să ajungă până aici și ați rezolvat problema. Pe capotă am câteva îndoituri, nu știu de unde au apărut, nu știu dacă se poate observa. Cu ochiul liber sunt mult mai ușor de observat. Nu știu, mi s-a întâmplat în parcare, habar n-am. Voi ce credeți? De unde ar putea fi această îndoitură la capotă? Da, aici este altă zgârietură. Cred că știu și când am reușit să o fac. Dar asta e. Iese la polish. Aici mai e o zgârietură. Și este destul de vizibilă. Și acum să vă arăt și câteva semne de uzură la interior. Bineînțeles, cel mai vizibil este locul unde sunt situate butoanele pentru pilotul automat, pentru că îl folosesc foarte mult. Deja minusul și plusul de aici nu se mai observă. Haideți să vă arăt din partea cealaltă cum se prezintă cotiera. Cam așa arată cotiera la Duster după 50.000 de kilometri. Nu am spălat-o deloc. Am mai șters-o din când în când cu un șervețel umed. Și acum o să vă prezint pe scurt și câteva probleme pe care le-am avut cu mașina și care au fost rezolvate în service. În primul și în primul rând, în urmă cu aproximativ 3000 de kilometri, mi-a fost schimbată distribuția. În mod normal, distribuția trebuie schimbată la 80.000, aproximativ 80.000 de kilometri, însă o rolă de la kitul de distribuție a cedat și a trebuit schimbată. Pe la 27.000 de kilometri mi-a apărut mesajul în bord cu verifică sistem AdBlue. Am mers cu mașina la reprezentanțe, ei nu au rezolvat problema din prima, a trebuit să merg și a doua oară, iar după ce am mers a doua oară mi-au spus că au resetat calculatorul de AdBlue și că totul este în regulă. Culmea este că de atunci, de la 27.000 de kilometri și până acum, la 50.000, deci la 50.000 de kilometri, în bord încă nu mi-a apărut mesajul cu umple rezervorul de AdBlue. Cel mai probabil au anulat acest sistem. Pe mine nu mă deranjează, este o grijă în minus. Probabil că avea o problemă ceva și cealaltă variantă de rezolvare era să-l schimbe tot sistemul. Cam așa sună motorul. Nu știu de ce, dar are un ticăit ciudat la fiecare 20 sau 30 de secunde. Mai
mai ales dimineața când îl pornesc. Dar nu cred că este o problemă în sine. Posibil să-l fi avut și înainte, dar eu nu am sesizat. Cam așa arată mașina la 50.000 de kilometri. Închei acest videoclip cu o întrebare: dacă ar fi să vând acest Duster, care credeți voi că este valoarea lui reală? Până data viitoare, vă doresc numai bine și dacă ar fi să vând Duster-ul, ce credeți că ar trebui să-mi cumpăr în loc? Un Suzuki Jimny, nu știu, altceva? Aștept răspunsul și opiniile voastre în comentarii. Pe curând!